ia uite și pe ăsta. Animalule. Uite, după dacă aveai mai mare viteza, îl suceai pe la roșu. Fac. Băi, Vladule, băi. 2011. Când am dat-o. Ce? Mazda? Da, în 2011, că în 2012 l-am întors în Spania. Mă, în 2012. Aha. Da. Uite-o și pe ăsta. Băi, vacă proastă! Ei! El intermitente, coño! Să nu semnalizeze, semnalizează măta. Da. Asta ce face? Scramble! Și nu ți-i de un... Este ușor cu el. Tâmpitule! Ți-ar capul a dracu să-ți fie. Ce tolomac pot să fii cu tu în gură? Uite-o și pe asta unde s-a avariat. Păi bă, bulangeule! Nu-i nimeni în mașină. Epic! Nu s-a băgat, a fost mai deștept. Ia să las loc care se bagă. Păi ce să facem? S-a făcut bagajul. Uite la ea. De-a dracu nu vă las, mă, de-a dracu nu vă las. Vă las alții, că-s mai proști. Se duce mai în față. Dacă nu iese din prima, încearcă la alt fraier. Da, văd să-mi trebuie să vă încadrați până acum. Vaco!